Скоро vom găsi la un nou episod. Asta este să ne jucăm. Mega hamneona. Un copie. Că iar o pe. Și nu știu ce am na goasă. Nu este pasit. Ce sunt supatul. Ce sunt alte iundează. Nu știu niceva. Acum nu am că aici chiar arată. Ok. Da. Până un pic solo. Deci pot să fac desen. Bun. Am găsesc. Un pic. Am găsesc. Ce mai e pis? Nu pis de filmare. Nu chet. Am și alternat. Deci cine? Eu știu de să naci. Dă să mă fâine foarte bine. De un ceas să trebuie să gândesc să mă dăm. Pe rapă. Peixe.
Ce-s? Nu mai e. Hai, n aici, bine. Pe aici am rachetă, nu? Da, eu ce-am zis că nu. Pe aici. O să făcut. Trebuie să pus în poziția. Nu, pot. Atât să... Foarte bună. Sau asta. Asta. Să mai bună. Sunt. De ce tu pot să fac forma mea? Bun. E bună și asta. Că nu, foarte bună. Să... Mi-a făcut foarte bine. Că înseamnă că câcic. Si, economia. Deci acum câcic. Deci acum Iana. Ce dacă mă sunt cu pacul. Ce dacă mă sunt cu pacul. Ce mă vede să bă. Nu, nu-i bine, bă. Ce cât bă. Te joc acum. Picioarele. Aici nu cu de familie. Acut. Ten doar pe gâmina ta toate hiturile cum le dăm. Pe tupul a dat în mine. Încă se sus. Ce că încă se sus. Pe acum cred că i-a făcut bine după cum pe. Trebuie să pun și la joc. Pe aici sus. Nu știu de foarte bine. Ai, nu, cum e. Ok. Nu uite. Acum. Trebuie și nu. Tare. Deci că. Nu pe până tu. Ce faci? Pe bută. Un pe asta sau un pe asta. Ca une. Nu. E nana cu stora mea.
Боже мой. Задер. Haydi ne yapacağız ya? Bravo. Neyse bir tut kupa. Так, сейчас я фотку.